Orient's Cafe, a doua ediție, iată, de când ne-am propus să facem lucrurile un pic altfel și credem noi că le vom face și mult mai calitativ. O primă ediție mobilă, i-aș putea spune, o ediție făcută în deplasare alături de o veche prietenă a Oriental Cafe, cum se numea acum ceva vreme emisiunea noastră de radio. Este vorba despre Cynthia Petrescu, creatoarea unui prim festival de dans oriental în România, Oriental Dream, care, iată, odată cu ani a devenit din ce în ce mai prezent în atenția tuturor celor care sunt cu adevărat pasionați de acest domeniu numit belly dance sau dans oriental. Bine ai revenit la Orient's Cafe, în comunitatea Orient, Cynthia. Mă bucur că, iată, ne întâlnim din nou și că nu te-ai lăsat și ți-ai continuat, iată, acest vis, această pasiune a ta pentru dansul oriental. Bine v-am regăsit, e o plăcere și o onoare pentru mine să fiu din nou invitată la emisiunea unor oameni atât de pasionați legat de lumea orientală. Ce să vă spun, da, nu vine să cred că a ajuns festivalul pe care îl organizez la ediția a 4-a, un festival care pot să spun că deja are o tradiție. E adevărat, eu mă ocup din ce în ce mai puțin de dans, asta trebuie să recunosc, să vă spun, din cauza altor priorități, a timpului din ce în ce mai puțin alocat, însă festivalul nu l-am abandonat. De anul trecut îl organizez împreună cu Elmas Menacai, care ea, să spunem, ușor preia cursurile de dans, acum ea predă și mă ajută foarte mult, da, și este din ce în ce mai bună dansatoare, studiază în afară, în fine. Deci noi două suntem acum organizatoarele festivalului sub egida Asociației pentru Dezvoltarea Dansului Oriental. Deci noi două împreună am creat această asociație pentru a realiza festivalul care de anul trecut poartă numele de Oriental Dream. Și iată, a ajuns la ediția cu numărul 4, da. În 2014, a început în 2010. Spune-ne cum a evoluat acest festival an după an? În primul rând că în primii 2 ani festivalul a fost făcut mai neprofesionist, nu că acum am fi profesioniste în a organiza așa ceva, în sensul că nu exista asociația. Atunci a trebuit să apelăm la alte asociații, am avut un sprijin, la început nici nu știam de unde să apucăm, ce să apucăm, în fine. Acum avem cumva cărările bătătorite și am evoluat și frumos, aș putea spune, și expansiv. În sensul că avem și mai mulți parteneri. Anul acesta o să ajungem poate să vorbim și despre ei, pentru că vreau să le mulțumesc pentru ajutor. Și în plus, dacă până acum am avut un singur invitat, pe Wael Mansur din Egipt, anul acesta avem și o invitată, pe Anastasia Cernovskaya din Rusia. De aceea spun că este expansiv, sunt mai multe workshop-uri și practic 2 prezențe distinse internaționale. Au trecut practic 4 ani de la prima ediție a acestui festival, care, mă rog, în timp a devenit Oriental Dream. Practic tu ai deschis în România această, hai să spunem acum, tradiție, deși nu pot să spun chiar tradiție pentru că sunt doar câteva ediții a festivalelor de profil. Acum 4-5 ani nici nu cred că se putea discuta în România despre un festival de dans oriental, în afară de acele evenimente triste de gen Miss Piranda sau alte chestii foarte exotice pe la televiziune de 2 lei. Dansul oriental era asociat cu anumită subcultură în societatea românească, dar iată, acum festivalul tău și un alt festival de dans oriental. Deja avem două mișcări care promovează în România această artă. Cum vezi tu evoluția, nu știu, a dansului oriental în ultimii ani? Spre ce ne îndreptăm? Oamenii sunt mai deschiși și au mai învățat? Cu ce se mănâncă subiectul ăsta? Sau cum sunt lucrurile pentru tine, Cynthia? Cu siguranță s-a schimbat ceva. Acum lucrurile nu se mișcă spectaculos. De ce să spun? E adevărat că acum 5 ani, într-adevăr, nu exista niciun festival în adevăratul sens al cuvântului și eu nici nu mi-am propus la început să fac un festival. Să vă spun drept, am fost împreună cu Elmas în Egipt în 2009 și acolo am avut un șoc, în sensul că nu se potrivea nimic cu ceea ce știam. Mă refer la tehnică și școală. Noi nu aveam școală aici. Profesoarele noastre de dans luaseră poate câteva cursuri în afară cu profesorii autentici, dar profesoara mea, care îi datorez practic
foarte multe. A fost autodidactă și ne-a învățat atât cât a putut ea. Mult, având în vedere că s-a instruit de individuuri, foarte mult. Și, mă rog, a avut un aport special pentru că a fost sportivă, cunoștea balet. Avea o experiență în domeniu. Însă nu avea treabă ce făceam noi aici cu ce se întâmpla în Egipt. Orient's Cafe. Acolo am lucrat cu profesori nu neapărat egipteni, dar arabi. Tehnică, istorie, tipuri de muzică, tipuri de dans, folclor, habar n-aveam, ritmuri, deci ce să vă spun. Bun, asta odată. Al doilea șoc, erau reprezentante din toată lumea și din Noua Zeelandă am cunoscut. Și toate aveau mai mult habar ca noi. Cele care erau acolo în Cairo, mă refer la festivalul Nile Group, am fost eu. Bun, m-am încărcat fantastic, mi-a plăcut, costume, nemaipomenit. M-am întors aici, iar m-am trezit la nivelul... Mediocritatea năbăvițeană. Și mi-am zis, ok, de ce nu putem să aducem și noi profesori, că de la profesor pleacă totul. De la profesor. Degeaba aduci costume, degeaba aduci muzică dacă tu nu aduci profesor. Și mi-am zis, ok, de ce nu putem să aducem și noi profesor? Perfect. Și mi-am ales un profesor. Mi l-am ales pe Wael Mansur. O să vă spun sincer de ce l-am ales. Unul la mână e stabilit în Italia. Vine ușor. E vorba și de costuri aici. E un tip europenizat, pentru că contează foarte mult. Deci cunoaște foarte bine oamenii din vorbește Europa. bine limba engleză, la cursuri. E accesibil, practic. Da. Și e un tip foarte carismatic. Și mi-a plăcut foarte mult workshop-ul lui. Deci am avut motive din toate cele ca să pot să-l aleg pe el. După ce m-am gândit să fac doar workshop-uri, eu m-am gândit la cursuri. După ce mi-am zis, da, stai puțin, vine omul ăsta care dansează fenomenal, dar să nu-l vadă lumea. Și în definitiv să nu ne vadă și pe noi, că avem și noi câteva elemente, da? Și zic, da, ce mare lucru, facem și un mic show acolo. Și de aici s-a născut ideea de festival, că asta presupune un festival. Însă nu, sincer, cred că dacă îmi imaginam eu ce înseamnă, ca organizare, ca și cheltuieli, efort, stres, oboseală, nu mă băgam la așa ceva. Dar așa s-a născut festivalul. Și mai departe au apărut alte festivaluri și asta este foarte bine, pentru că trebuie să fie cât mai multe, atâta timp cât promovează ceva autentic, nu precum spuneai ce se mai vehiculează subcultura, pe la da, care încă există și, din păcate, în continuare mentalitatea oamenilor este cam aceeași, pentru că foarte puțini au venit în contact cu evenimentele noastre. Foarte puțini, dacă stai să te gândești. Noi am avut public de, să zic, 350 de persoane în sală. Puțin, nu? Asta datorită, nu știu, lipsei unei promovări. Exact, da. Pentru că nu am promovat, nu am avut așa posibilități și am și avut rezerve în primii ani să promovez, având în vedere că în spectacol performează foarte multe amatoare. Nu sunt multe profesioniste. Și atunci am avut așa rezerve, am zis că este un eveniment mai intim, însă lucrurile se schimbă. Da. Și de anul ăsta s-ar putea să avem o promovare chiar și prin televiziuni. Vedem în ce măsură sunt interesați să pună în valoare acest eveniment. Da. Vorbeai mai devreme despre experiența ta egipteană, festivalurile de dans oriental pe care le-ai văzut la Cairo și știi, sună foarte special ceea ce spui tu, pentru că oamenii în general când aud de Egipt, de Cairo, în ultimii ani se gândesc doar la primăvara arabă și la evenimentele nefericite care, iată, practic nu se mai opresc în această țară veche și frumoasă. Ai mai fost în ultima perioadă în Egipt? Ai mai ținut legătura cu oameni de acolo? Cum mai este practic belly dance-ul în Egipt? Mai există belly dance în Egipt acum când vorbim noi sau s-a refugiat în Europa? Da, bună, da, belly dance-ul din Egipt nu mai e neapărat în Egipt, dar tot ăla e, tot oamenii aia sunt. Da, eu am fost în 2009, deci înainte de aceste evenimente.
Chiar și atunci era o atmosferă, multă lume m-a întrebat, dar ce cauți acolo, că e lumea a treia, că nu e adevărat. Pentru mine a fost foarte frumos, aventuroasă, o călătorie nemaipomenită din toate punctele de vedere, mi-a plăcut mult. M-aș întoarce, nu știu dacă trebuie neapărat să leg întoarcerea mea de evenimentele astea. Adică, de exemplu, de Weil, știu că el merge în continuare la Nile Group, înainte mergea de 2 ori pe an. Anul acesta, nu anul acesta, de fapt de câțiva ani încoace, nu-i mai permite timp, se duce cam o dată, în iunie, dacă nu mă înșel. Sunt 4 ediții Nile Group, n-am verificat. 4 ediții pe an? 4 ediții pe an, da, care strângeau, practic, profesorii lor răspândiți în lumea largă. Deci el se duce acolo fără probleme. Eu după aceea, după ce am fost la Cairo, am mai fost la workshop-uri în Italia organizate de el, pentru că mi-a fost mult mai aproape, și cu aceiași profesori. Adică el invită pe Randa Kamel la Veneția, pe Tito Seif, deci toți cei care vin la Cairo, iată, vin în Italia și nu numai. Și atunci eu am vrut să mai și schimb locația, să văd ceva nou. De aceea am fost la workshop-uri, dar nu am revenit în Cairo. E foarte adevărat că acești instructori, care de altfel au un nivel foarte ridicat, sunt foarte bine cotați, majoritatea nu mai locuiesc în Egipt. Adică Wael Mansur stă în Italia, mai era Liza Laziza în America, Tito Seif cred că e singurul care a stat în Cairo până de curând, nu sunt sigură dacă a rămas acolo în perioada asta. Deși sunt în Anglia, în Suedia, organizatorii Nile Group sunt în Suedia stabiliți. Da. Deci, pe de o parte, e o pierdere dacă e să o iei pentru Egipt, da? Pe de altă parte, este marele câștig al nostru, al europenilor, al americanilor, că au acces la profesori. Ceea ce, de exemplu, nouă în România ne lipsește. Și pot să vă spun că, deși Wael vine o dată pe an, se cunoaște. Se cunoaște, el știe exact ce a lucrat, cu cine a lucrat, ce nivel era și mereu vine și adaugă pe ce a lucrat înainte. Și ne lasă câteva combinații, câteva tehnici, câteva coregrafii. Mă refer la cele mai avansate, că începătoarele nu stau ele să studieze acasă, dar cele avansate își iau acest material, îl lucrează și se cunoaște. Deci se cunoaște diferența chiar și cu o venire pe an. Da, acum vedem dacă de la anul mai putem să-l invităm tot pe el. Din punctul ăsta de vedere ar fi binevenit în fiecare an, dar rămâne de văzut. Da, asta pot să spun, că se cunoaște aportul unui instructor care știe ce predă. Da. Așadar avem un dans oriental mult mai accesibil celor din Europa și din America, indiferent că vorbim de America de Nord sau de explozia din America de Sud, practic. Oamenii din Orient, care cunosc foarte bine această artă, au fost sidiți din vari motive să plece din țările lor și să se realizeze, iată, peste hotare. Să vorbim și despre cea de-a doua invitată a festivalului organizat de tine, despre Anastasia. Da, Anastasia Cernovskaya, ea este o fermecătoare rusoaică. Noi ne-am dorit foarte mult să avem și o invitată, pentru că multă lume m-a întrebat, bine, belly dance, eu nu-i mai spun de mult belly dance, eu îi spun dans oriental, dar așa comercial când vorbesc prietenilor sau mă întreabă cineva, da, belly dance, spectacol de belly dance, și toată lumea mă întreabă, bine, dar ce caută un bărbat? Foarte greu să-i fac să înțeleagă. El este coregraf, este dansator. Pe noi ne interesează ceea ce predă. El predă acest belly dance și e foarte bun, deși e bărbat, că până la urmă și în lumea baletului. Da. Atâția balerini care, da, învață balerine, deci nu trebuie neapărat să fie de sex feminin. Iar pe scenă performează dans popular, partea masculină. Deci el dansează numai partea masculină. Ceea ce e foarte interesant pentru români să vadă. Da, și eu m-am gândit că e foarte plăcut să fie o completare, pentru că majoritatea fiind femei, cele care urcă pe scenă, dansatoare, e o completare minunată să ai și partea masculină. Dar e adevărat că mulți au fost dezamăgiți în sensul că, păi ce să vedem noi, dans popular masculin, vor să vadă dansatoare. Asta e adevărul. Asta e
nivelul până la urmă. Bun, și toată lumea mi-a zis, bine, dar o dansatoare când aduci? Bun, și pentru că nu am vrut să renunțăm la colaborarea cu el și cum un festival, de fapt, presupune mai mulți invitați. Minim unul, da? Corect. Unul am tot avut, 3 ani. Bun, trebuie să ne extindem. Și atunci, automat, ne-am gândit la o dansatoare. Am ales o rusoaică. De ce? Pentru că nu e neapărat foarte aproape de România. Ca și costuri, biletul ei de avion e dublu față de al lui, de exemplu. Însă, rusoaicele sunt extraordinar de talentate. În general, în ceea ce înseamnă balet dans. Și pe belly dance au și școală. Deci sunt egipteni care predau acolo. Și sunt foarte, foarte bune. Dintre rusoaice am ales-o pe ea pentru că a fost dispusă, noi contactând-o cu scurt timp totuși înainte. Deci dacă cu el stabileam cu un an înainte, pe ea am căutat-o câteva luni înainte și ea a fost disponibilă. Este la început de carieră din cauza asta, dar este foarte bună participând la festivaluri la care și Wael Mansour, de exemplu, a fost în Spania, a fost și ea. Ei pleacă duminică pe 11 din România, luni fiecare din țara lui pleacă în Malaysia la un alt festival, adică tipa a ajuns foarte repede, foarte sus. E bună. Și pentru că Elma s-a cunoscut-o personal când a fost anul trecut în Veneția la Heșic Beșic, la festivalul unde și ea a fost instructoare, a cunoscut-o, a plăcut-o și așa, practic ea a contactat-o. Dacă eu l-am contactat pe Wael Mansour pentru că eu am demarat festivalul, Elma a contactat-o pe Anastasia. Așa s-a născut această colaborare. Această combinație, da. Să vedem dacă va fi de bun augur. Așadar, dragilor, în acest an nu doar un bărbat care arată folclorul egiptean, iată, avem și o dansatoare din Rusia. Nu este singura dansatoare din Rusia care atrage atenția în ultimii ani, mai sunt și altele, într-adevăr, așa cum spunea și Cynthia, avem așa un izvor de talent în Rusia și sunt ferm convins că avem un izvor de talent pe dans oriental și în România, doar că, așa cum este și normal, are nevoie să fie șlefuit și nu de oricine. Șlefuit ar trebui să fie de oameni cu pregătire, de experți, iată cum este Wael Mansour și mulți alții care sperăm să vină la un moment dat în România și să schimbe, de ce nu, aceste idei învechite despre belly dance, despre dans oriental sau dans din buric, cum mai este el cunoscut în România. Sper de asemenea că la un moment dat un festival de dans oriental din România să aibă și o orchestră live. Am mai vorbit noi de multe ori de acest lucru, pentru că încet avem școli de percuție în România, poate de ce nu, peste câțiva ani vom avea și un început de orchestră orientală. Știu că și tu ți-ai dorit foarte mult acest lucru. Schimbă mult dinamica unui festival. Foarte mult. Adică în Egipt, pe lângă seriile de show, ca să zic așa, ei aveau show, fiind foarte mulți, ca să spun așa pe scurt, la Nile Group, aveau foarte mulți instructori concentrați, invitați. Foarte multe workshop-uri. Dura cam o săptămână tot festivalul, imaginați-vă, da? Și aveau show de deschidere, show de închidere. Și pe lângă asta, vreo 2 zile de competiție și, practic, aproape în fiecare seară era un motiv de dans, de distracție, da? Aproape în fiecare seară. Toate cu orchestra live. Era o nebunie, o nebunie. Dar ce pot să spun este, trebuie un nivel foarte ridicat al dansatoarelor ca să lucreze cu orchestră live, pentru că acolo presupune improvizație mai mult și mai mult sau oricum să colaboreze. Trebuie o anumită chimie, o anumită potrivire între dansatoare și orchestră. Clar, da. Orchestră e mult spus. La noi se pornește timid cu câțiva drumeri care de altfel sunt perseverenți. Și anul acesta o să avem un spectacol, o să-l avem pe Lucas Molina. El este argentinian, el este dansator și de flamenco și instructor de flamenco și are și o grupă de percuție. Deci face percuție. Și a mai fost prezent, din ce știu eu, și pe la un festival de tribal belly dance. A fost anul trecut la Tribal Fest ca și dansator însă. Ca și dansator. Nu, a avut și un număr mic de percuție, știu că am fost și noi pe acolo. Ai dreptate, da. Și anul acesta o să vină împreună cu elevii lui, cu studenții lui și o să aibă doar
doar percuție, dar nu e, orchestră înseamnă mult mai mult. Normal. Da, ok, dar e un început și nu este singurul, mai este și Carlos Nahmani care la fel instruiește oameni și organizează evenimente și Lucas sigur și-a dorit să aibă un moment cu o dansatoare, adică și noi ne-am dorit, că e cu totul altceva. Și se pare că o să aibă plăcerea să o acompanieze chiar pe Anastasia. Foarte interesant. Asta, dar deși nu s-au cunoscut, nu s-au văzut, se vor vedea prima dată atunci la spectacol, dar având în vedere că sunt amândoi profesioniști, ne așteptăm să iasă un moment drăguț. Așadar, dragilor, Oriental Dream, un festival de dans oriental, a ajuns la ediția cu numărul 4, organizat de Cynthia Petrescu, o iubitoare a dansului oriental. Ea în viața de zi cu zi este medic dentist, din păcate nu are atât timp pe cât și-ar dori ca să bucure oamenii pasionați de dansul oriental. În viața de zi cu zi, mă rog, îi bucură pe cei care au probleme dentare, ceea ce de fel este foarte bine. Așadar am discutat despre evoluția timidă a acestui domeniu în România. Cum evoluează însă dansul oriental în Europa de Est în ultimii ani? Evoluează fantastic. Deci pot să vă spun că da. Adică dacă luăm o țară precum Italia, da? Unde e adevărat că Wild organizează el vreo 3-4 festivaluri. Mă rog, personal, deleagă în fiecare oraș câte o școală care organizează. Important este că aduce oameni, instructori foarte buni, instructori autentici, nu aduce pe oricine. Și atunci italiencile beneficiază de foarte bună tehnică și cultură. Mai sunt și festivaluri mult mai mici, ca și anvergură, dar vreau să vă zic că poți să găsești și într-un oraș de nu ți-ai fi imaginat că se întâmplă așa ceva. Dacă stai să urmărești anumiți profesori, cum am făcut eu, de exemplu, eu după ce am studiat cu anumiți oameni în Cairo, am căutat să mențin linia și a fost și sfatul lui. Sfatul lui a fost să caut, dacă merg pe linia de stil dans egiptean, să continui în stilul ăsta. Și dacă te uiți, sunt aceiași câțiva, o mână de oameni, dacă e să o iei, care fac turul Europei și în Suedia și sunt invitați peste tot. Deci evoluează și pot să vă spun că dacă la noi am avut prezență de 20 ceva de eleve per workshop anul trecut, anul ăsta vor fi mai puține, pentru că avem mai multe workshop-uri, vine și Anastasia și avem 6 workshop-uri, în afară 50 pe puțini erau. Deci da, evoluează altfel. Da. Este și alt interes, este și altă mentalitate, adică oamenii sunt mult mai deschiși și către, am senzația. Sunt foarte mulți bărbați care studiază, la noi sunt puțini și sunt timizi. Și da, e alta evoluție. Plus finanțele, totuși Europa, noi față de Europa, din punctul ăsta de vedere, dacă stăm să ne gândim că un curs de dans este poate dublu față de o oră de aerobic sau de fitness sau de orice altceva, sau de salsa, care a crescut fantastic, o oră de belly dance este mai scumpă. Și atunci și se adresează strict femeilor, sau mă rog, în mare proporție femeilor, nu? Și vă dați seama că scade mult adresabilitatea din cauza asta. Altfel, româncele sunt foarte talentate. Asta a spus și invitatul nostru. A zis că, dau un exemplu, se duce într-o țară cum e Germania și acolo studentele, elevele sunt foarte tehnice. Au avut ocazia să studieze cu profesori buni și face coreografii complicate, dar a spus că la noi aici nivelul este altul, da, mai jos, însă expresivitatea este mult superioară. Adică româncele au un feeling sunt mai aproape, simt mai bine muzica, transmit mai bine, nu toate, dar mă rog, în marea lor majoritate. Și iată, asta e o șansă extraordinară. Eu am văzut chinezoice, japoneze, tot felul de asiatice în Cairo, extrem de studioase, multe, și cumpărau tot ce trebuie, bastoane, rochii. Dar să mă ierte Dumnezeu, deci nu aveau nicio treabă. E vorba și de o predominanță care poate să fie mai sufletească, mai mentală. Dacă stăm să ne gândim unele dintre popoarele acestea care sunt mai prin nordul Europei, la urma urmei, acolo dominanta mentală este cea care... Așa e.
Da. care apare prima dată. Codrin Dan Nicolau, cofondator www.oriens.ro și al Asociației Oriens Mundi și învățăciune în repercuții orientale în ultimele 6-7 luni, să spunem așa. Va fi pentru tine, Codrin, prima ediție de Oriental Fest. N-ai mai fost până acum la nicio... Nu, n-am mai fost. Nicio ediție acestui festival. Am mai fost la Oriental Fest, prima dată va fi anul acesta, practic anul trecut ai fost doar tu și ai povestit lucruri foarte, foarte frumoase de acolo, am văzut și poze, am văzut și înregistrări și ca urmare mă aștept anul acesta să văd un spectacol cu totul deosebit. Deci, pentru toată lumea, sâmbătă 10 mai, ora 19:30 la Opera Comică, în Calea Giulești, numărul 16, sectorul 6. O locație nouă. Da. O locație nouă pentru Da, voi. fiecare ne-am schimbat cumva locația. În primul an a fost prea mică sala, Da. capacitatea mică, și atunci am căutat o sală mai mare. Anul trecut a fost cam prea mare și până la urmă am ajuns aici. Mi-a plăcut foarte mult personalul, managerul, au fost extrem de drăguți și am zis, de ce nu? O locație nouă. Da, și cu siguranță această renovată. locație nouă va aduce și un aer nou la acest festival. Oriens Cafe cu Andrei Becheanu și Codrin Dan Nicolau. Hai să vorbim un pic și despre dansatoarele românce care vor fi în spectacolul de gala. Da, da. Din păcate nu vor fi prezențe pe care mi le-aș fi dorit, cum ar fi fost Nicoleta Certan din Republica Moldova. Ea este deosebit de talentată și predă cursuri acum în România și la fel are o tehnică deosebită venind din Republica Moldova. Ea nu va participa, dar vor fi, ca de obicei, ca în fiecare an, Cerasela Heckman, care face mult fusion în ultimul timp, în special cu tango, și va avea un moment deosebit de fusion cu tango. Ea este cu adevărat o profesionistă. Va avea mai multe momente, va avea un moment de grup cu elevele ei, pentru că trebuie să vă reamintesc că acest festival își propune să urce pe scenă, pe lângă profesioniști și amatoare, chiar și elevele instructoarelor. Și va avea un moment de grup cu candele, cu sabie, cu aripi, va fi ceva cu totul și cu totul deosebit. Va fi Elmas, coorganizatoarea festivalului, pe care o salutăm, da, și are o surpriză plăcută. Ea e îndrăgostită de tradițiile egiptene și merge pe stilul egiptean, aproape în exclusivitate, și de folclor. Și atunci ea va avea un moment de shabi, puțin cunoscut la noi, stil. Noi două împreună vom dansa un saidi cu baston, la fel, folclor. Ne-am dorit foarte mult să inserăm folclor. Așa, Amira Hayam, care este o prezență distinsă și veche în lumea dansului oriental. Anul acesta cred că vom avea plăcerea unei participante, că nu e invitată, din Italia. Este Maddalena, îmi cer scuze, dar nu mi-am aminte numele ei complet. Este chiar eleva lui Wild din Italia și vrea să vină la acest festival în România și ne bucură foarte mult. El s-a cunoscut-o și mi-a zis că este foarte talentată și ea va dansa. Vom avea și momente de tribal, un grup pe Hermina împreună cu elevele ei, iarăși Najah Tribe se numesc ele. Posibil să ni se alăture și Dea, care e foarte talentată pe tribal, pe dans contemporan, face niște combinații deosebite. Mi-e foarte greu să mi le amintesc pe toate, chiar foarte... Dar e un aflux, asta contează. Da, deci sunt. Și vor fi și momentele câștigătoarelor concursului, pentru că trebuie să vă spun, anul acesta avem un concurs expandat și acesta, în sensul că dacă anul trecut am avut concursul locul 1, 2 și 3, fără să separăm pe categorii, anul acesta am considerat că e momentul să facem secțiunea amatoare și secțiunea profesioniste. Da, este corect așa. Păcat, fetele sunt foarte timide. Sincer, ar putea să participe de 3 ori mai mult decât sunt înscrise, dar sunt timide, nu realizează încă
ce important este să participi la un concurs, chiar și numai pentru experiență. În fine, dar noi vom susține concursul și grup. Și practic câștigătoarea la fiecare secțiune va avea momentul ei în Gala. Sigur că da. Oriens Cafe, numai pe www.oriens.ro. Festivalul Oriental Dream cu Dream Dan Nicolau, promovat ca fiecare an de Oriens. Mă rog, tu ești mai precoce decât noi, ca să zicem așa, 4 ediții de Oriental Dream. Noi am apărut ceva mai târziu Oriens, dar de când Oriens s-a declanșat așa în lumea iubitorilor de Orient în România, am fost mereu alături de aceste inițiative pe care noi le considerăm a fi de calitate, alături de oamenii care într-adevăr au o pasiune pentru tot ceea ce înseamnă Orient, fie că vorbim de dans oriental, fie că vorbim, nu știu, de istorie, de călătorii, de tot felul de lucruri interesante, de bucătărie și așa mai departe. Încercăm să promovăm pe cât putem și noi aceste inițiative, care în ultima vreme văd că sunt din ce în ce mai frecvente. Codrin Dan Nicolau. Da. Spuneai, Cynthia, la un moment dat că anul acesta ai mai mulți susținători, vorbim de sponsor, de parteneri care te ajută. Ai spus că ai vrea să ai și pentru aceștia Sigur, am un cuvânt de spus. Mă bucură deschiderea lor și vreau să le mulțumesc pe această cale partenerilor noștri, în primul rând My Ticket, cu care colaborăm iată și în al doilea an, magazinelor Diverta, unde se vor găsi biletele la spectacol, și celor care ne promovează prin newslettere, prin articole, Going Out, Jurnal de București, Orașul meu, Muher, Oriens, evident, da? Avem susținerea unui restaurant cu specific libanez, Casa Zena, și a restaurantului Satia, despre care poate lumea știe deja ca fiind cu specific vegetarian și ro-veganie, printre puținele, și cu atmosferă deosebit de plăcută, și precum și niște premii oferite participantelor la concurs din partea unor saloane, salonul Decebal și salonul Lenion. Bun, așadar avem tot mai multe firme, iată, interesate să promoveze un astfel de eveniment. Văd că lista a început să fie din ce în ce mai largă față de prima ediție. Da, înseamnă că ai reușit să prezinți cauza ta unor oameni care, iată, devin din ce în ce mai interesați de dansul oriental. Noi îți mulțumim, Cynthia, că pur și simplu încerci pe cât posibil să dezvolți acest eveniment, deși știm cu toții că timpul nu-ți permite să faci cam tot ceea ce ți-ai dorit tu în domeniul dansului oriental. Ai vrea probabil să-ți dedici mai mult timp acestei ocupații, dar e practic imposibil. Frumos, da. În momentul în care te dedici unei ocupații precum e dansul sau organizarea de evenimente legate de dans, sigur, cu cât te implici mai mult, cu atât și rezultatele sunt mai spectaculoase. Dar, după cum spuneam, am zis că nu-l abandonez, e ca un copil festivalul ăsta pentru mine, l-am făcut, acum îl cresc. Și mă ajută Elmas foarte mult și nu numai, adică toate numele pe care eu le-am pronunțat aici, uite, mi-am adus acum aminte de Noelia, o altă dansatoare de la noi, Cerasela, Amira, toate m-au sprijinit cu ceva, deci întotdeauna, dacă am avut nevoie de ajutor, ele au fost foarte implicate, având în vedere că, gândiți-vă, nimeni nu este plătit ca să urce pe scenă la acest spectacol. Da? Atenție, deci e important, toate dansatoarele se pregătesc. Astea sunt costuri, săli de închiriat. Costume. Se coafează, se machiază, se prezintă profesionist. Și costumele nu sunt ieftine. Da. Nu sunt ieftine, e foarte adevărat. Și ele totuși, Mădălina Meira, cum este cunoscută ca și dansatoare, întotdeauna m-au sprijinit, m-au ajutat cu câte ceva. Asta arată faptul că există o comunitate și că acest festival nu e doar visul meu, că de-aia am zis Oriental Dream, dar chiar e un vis. Nu e doar visul meu. Toată lumea conștientizează, realizează că este un minim necesar
un festival și că e o ocazie și pentru ele să se dezvolte și să se afirme și pentru lume, după cum spuneam și spuneam mai devreme, să ajungem să schimbăm un pic imaginea asta. Da, deci e un efort colectiv. Nu e, dacă era să depindă doar de mine, probabil că n-ar fi putut să existe. Adică nu, probabil, sigur. Dar la cât timp ia loc eu. În afară de Oriental Dream, unde mai evoluează sau mai bine zis, mai evoluează și în altă parte dansatoarea Cynthia? În ultimul timp, chiar nu. Nu. Mai am plăcerea tot așa la festivaluri organizate. Cerasela Hetman a organizat cu școala ei Oriental Delight evenimente cu Shirin, Caterina din Cehoslovacia, să nu greșesc, din Cehia, mă rog. A organizat evenimente, având-o pe ea ca invitată, workshop-uri și mini-show-uri, dar nu chiar festival, nu cu scenă mare sau... Și acolo am mai performat. În rest, m-am păstrat, ca să zic așa, pentru evenimente din acestea importante. La Tribal Fest nu am fost decât ca și spectator, pentru că nu fac fusion. Nu-mi permite timpul să mă apuc să fac și fusion și stil argentinian și multe... Măcar ce am făcut, să mă țin de el și să fac cât se poate de bine, da. Și nu, chiar nu-mi doresc o carieră neapărat în lumea dansului. Eu fac mai mult pentru sufletul meu, deci nu mai predau, studiez pentru mine și din când în când, când am ocazia și locația să-mi placă, să zic așa, îmi face plăcere, dar altfel nu. Cred că am spus tot ceea ce trebuia spus despre acest festival. Dragilor, v-am trezit cu siguranță interesul. Ce să mai... Rezervați-vă câteva ore din viața voastră pentru sâmbătă, 10 mai, ora 19:30, la Opera Comică Calea Giulești, numărul 16, a 4-a ediție a festivalului Oriental Dream, cu invitație special, Wael Mansour, care nu mai are nevoie de nicio prezentare, și Anastasia din Rusia. N-am să-i pronunț numele de familie, pentru că sunt sigur că n-aș reuși din prima, dar sincer de-abia aștept să o văd. Și aici îți fac o sugestie, poate pentru ediția cu numărul 5 a acestui festival, Cynthia, de ce nu? Sper să o văd în România pe Ala Cușnir. Tu dorești pe Ala Cușnir, da. Eu... Da, nu spun. Vedem la anul. Ar fi foarte interesant. Codrin Dan Nicolau, vrei să mai spui ceva pentru... Și eu mă bucur foarte mult. Am fost ca un călător ce mă aflu, am fost și eu în Cairo. Am văzut acolo, apropo de ce spuneai tu, toată exuberanța aceasta și faptul că acolo și bărbații sunt niște mari dansatori. Există, așa cum știi și tu, acele bărci pe Nil, care sunt ca un fel de discoteci. Acolo se produc foarte mulți bărbați care ei chiar realizează un gen de belly dance și dansează extraordinar de frumos. De aceea mi-am dat seama la un moment dat chiar că acolo în Egipt e o școală foarte, foarte bună și la urma urmei cred că sunt foarte multe lucruri care se transmit chiar tradițional din familie. Deci acolo dansurile populare, acestea au dus până la urmă la formarea unui concept acesta care poate să fie acum în momentul de față predat și iată că îl revedem și în România, dar și în alte țări. Ideea este că în Egipt s-a dezvoltat cel mai mult belly dance-ul, în sensul că dintre toate țările astea arabe, totuși la regele, da, belly dance-ul este acum raqs sharqiu, adică dansul clasic egiptean. Dansul clasic este ceva cult deja, adică dincolo de dansul popular are elemente de balet. Deci nu oricine poate să facă așa ceva și cuprinde ritmuri și combinații, mișcări din diferite stiluri de dans egiptean. Deci e cel mai complex. Deci are elemente de saidi, are hagala, deci toate sunt cuprinse, pot fi cuprinse, depinde de melodie, într-un singur dans. Și acesta este regele, la ora actuală, raqs sharqiu. Și de aceea noi ne raportăm mai mult la stilul egiptean. Acum, sigur, există nișe. Dacă cineva preferă să
studieze un dans, de exemplu, în Maroc. E asemănător, dar nu e chiar același lucru. Și acela are succes și destul de studiat, văd, în ultima vreme. Însă egipteanul, ei s-au dezvoltat cel mai mult, ei s-au dedicat foarte, foarte mult dansului. Bine, a fost și o explozie culturală în anilor 50, 60, 70, când existau și foarte multe filme muzicale în care marile dansatoare egipte performau. Încet, lucrurile, din păcate... Deosebit la respectivă, care a căror cântece în momentul de față sunt... mari hituri. Încet, însă, iată, în pricina situației politice și sociale, s-a produs o migrație întâi spre Liban, iar apoi această migrație s-a extins spre fericirea noastră, iată, spre Europa, spre America de Nord, America de Sud și chiar Asia, pentru că sunt conștient că există festivalul de dans oriental, dragilor, chiar și în îndepărtata China. Poate să sune foarte exotic ceea ce spun acum, dar sunt niște festivaluri în care se investesc foarte mulți bani și unde participă foarte multă lume, pentru că, mă rog, China e mare și dorința e și mai mare. Iată, ne ajungi la final, dragilor, îți mulțumim, Cynthia, pentru tot ceea ce faci, pentru că, iată, revii cu lucruri frumoase la Orient's Cafe, Codrin Dan Nicolau. Sper să-ți placă această a 4-a ediție a acestui festival Oriental Dream. Îți spun eu singur că o să-ți placă. Am mai fost și a fost frumos acolo. Și fetele sunt frumoase, învață, se străduiesc acolo. Wael e un tip splendid, foarte prietenos, foarte, foarte cald. Abia aștept să ne întâlnim și cu Anastasia, poate, cine știe, dacă avem un pic de timp, realizăm și un interviu cu ei, ar fi foarte, foarte frumos. Dragilor, Orient's Cafe, Orient's și Fundația Orient's Mondi, nu uitați, mereu alături de voi cu cele mai noi informații, cele mai calde știri din mediul oriental românesc. Ne propunem să vă aducem Orientul cât se poate de aproape, ne propunem să vă ajutăm să învățați, de ce nu, limbii orientale, să călătoriți în Orient, să cunoașteți oameni care iubesc Orientul mai mult, de ce nu, decât iubim și noi. Numai bine vă dorim și rămâneți alături de Orient. La revedere! Ducem visul mai departe.